puțin de liniște. Toată lumea și-a găsit un loc, da? Ne bucurăm. Bine ați venit și la mulți ani, pentru că suntem în a treia zi de Crăciun. Și e o zi deosebită. Vreau să vă spun că am emoții. Sunt bucuros că suntem împreună în acea zi sfântă de Crăciun. O să vă spunem care va fi programul, ca și dumneavoastră, să știți cum vor evolua lucrurile. Prima dată o să am eu cuvântul de deschidere a ședinței, pe care îl fac chiar acum. La mulți ani și bine ați venit! După care o să întoineze imnul de stat, așa cum o să puteți dumneavoastră. E bine să ne ridicăm puțin în picioare. După care, părintele o să facă o slujbă de mulțumire că am ajuns aceste zile minunate, 50 de ani de căsătorie și ceilalți, că suntem în viață și sănătoși. După care vom da cuvântul președintelui, ședință, domnul secretar, Consiliul Local. Urmează festivitatea de premiere și după care invitata noastră specială, DJ Lily, ne va prezenta un program artistic. Vă doresc o zi plăcută și vizionare plăcută. Să vă mulțumesc! Imnul de stat, vă rugăm la asta. Tatăl nostru care ești în cer, sfințească-ți
și numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. A Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh și pururea și în vecii vecilor. Amin. Noi ne venim ce rogi Tăi, Doamne, pentru binefacerile Tale cele mari pe care Le-ai revăsat asupra noastră. Laudând-Te binecuvântăm, mulțumim și cântăm și slăvim marea Ta milostivire. Și cu dragoste ca niște rog strigăm Ție, binefăcătorule Mântuitorul nostru, slavă Ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! De bine pacerile și darurile Tale, ca niște rom pletremi, învrednicindu-ne în dar stăpâne, cu o drâgle alergăm către Tine mulțumire, Îți aducem după puterea Ta și slăvindu-Te ca pe un dădător de bine și păcător a toate, strigăm slavă Ție, Dumnezeule, întru tot îndurate. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Născătoare de Dumnezeu, ajutătoare creștinilor, noi robii Tăi agonisim mijlocirea Ta, cu mulțumire strigăm Ție. Bucură-Te, prea curată, născătoare de Dumnezeu Fecioară, și ne rugăm totdeauna să ne izbăvești de toate nevoile, pe rugăciunile Tale grabnică ajutătoare. Înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor! Sfânta Evanghelie, Sfânta Apostol, Evanghelist Marcu, citire! Slavă Ție, Doamne, slavă Ție! Să luăm aminte, zisa Domnul ucenicilor Săi, aveți credință în Dumnezeu, adevărat zic vouă că oricine va zice acestui munte, ridică-te și te aruncă în mare, și nu se va îndoi în inima lui, ci va crede că ceea ce spune se va face, fiva lui orice va zice. De aceea vă zic vouă, toate câte cereți rugându-vă să credeți că le-ați primit și le veți avea, iar când stați de vă rugați, iertați orice aveți împotriva cuiva, ca și Tatăl vostru cel din ceruri să vă ierte vouă greșelile voastre. Slavă Ție, Doamne, slavă Ție! Domnului să ne rugăm! Doamne, miloiește! Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeu nostru, Dumnezeul îndurărilor și a toate milostivirea, a cărui milă este nemăsurată și iubire de oameni adânc neajunsă, la Ta slavă căzând cu frică și cu cutremur ca niște robi nevrednici, cu milință aducem acum mulțumire bunătății Tale pentru binefacerile ce au fost asupra robilor Tăi și ca pe Domnul Stăpânul și Binefăcătorul Te slăvim, Îți cântăm și Te lăudăm. Și iarăși, căzând înaintea Ta, mulțumim, rugând cu milință nemăsurată și nespusă Ta milostivire, ca precum ai binevoit a primi aceste rugăciuni ale robilor Tăi cu milostivire învrednicită ale împlinit cererile, așa și de acum înainte vrednicește i-a sporit dreapta credință în dragostea cea către Tine și cea către aproapele și de toate faptele cele bune și a dobândit ale Tale binefaceri, împreună cu toți credincioșii Tăi. Mântuiește de toată reaua întâmplare, dăruindu-ne pace și liniște. Și ne vrednicește pe toți, totdeauna, a grăii și a sfânta Ție și celui fără de început al Tău, Părinte Preasfântului și Bunul de viață, Păcătorul Tău Duh. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă Ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă Ție. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește!
Prea puternice Părinte, binecuvintează! Cel ce a binevoit a se naște în peștera de Betleem din Fecioara Maria Hristos, adevăratul nostru Dumnezeu, pentru rugăciune preacurate sale Maicele Cuvioșilor, pentru Dumnezeu părinți, purtători părinți ai noștri și pe toate tuturor sfinților să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitor. Amin! Rogilor lui Dumnezeu, adunați la această mare așezare de le Doamne, zile îndelungate, viață pașnică, sănătate, mântuire și de toate bună spolire și păzește într-un mulți ani, mulți ani trăiască. La mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți. Vor fi viața numai lumină, dar lumină să dăinuim, pentru credință și mântuire. Băieților care l-au conjurat, rugăm ția lor și dumnealui. Și acum, așa cum am spus și am povestit mai înainte, o să dau cuvântul domnului președinte de ședință, domnul profesor consilier, Ivăncescu Gheorghe. Mulțumesc! Bună ziua! Și vă mulțumesc ați dat posibilitatea noastră de a participa la ședința extraordinară a Consiliului Local Cotroferești. Pentru aceasta dau cuvântul domnului secretar să facă prezența consilierilor la ședință. Domnul Gherer Florin, domnul Antan Andrian, domnul Prăștic Vasile, domnul Ivăncescu Gheorghe, domnul Petrica Gheorghe, domnul Probriu, domnul Plop Sorin, domnul Cristoran Constantin, domnul Răuțor Ioan, domnul Voicu Sorin, domnul Voicu Petre Adrian, domnul Bănea Constantin, domnul Chivo Lilie, delegat sătesc, domnul Chivo Ioan Jean, delegat sătesc. Mulțumesc! Voi da citire proiectului de hotărâre, proiectului ședinței de astăzi, care are la ordinea de zi un singur punct. Înmânarea diplomei și premiului de fidelitate familiilor care au împlinit 50 de ani de căsătorie, conform HCR numărul 42 din 31-10-2022. Supun la vot, dacă sunteți de acord cu proiectul de hotărâre. Da, mulțumesc. Voi da citire acum hotărârii Consiliului Local la proiectul de hotărâre. Da. Hotărâre privind aprobarea organizării evenimentului Nunta de Aur 2022 prin acordarea unor premii și diplome de fidelitate familiilor care au împlinit 50 de ani de căsătorie. Primarul Comunei Coțofănești, județul Bacău, având în vedere referatul de aprobare înregistrat la numărul 4522 din 27 septembrie 2022 a domnului Olariu Viorel, primarul Comunei, având în vedere raportul de specialitate înregistrat la numărul 4523 din 27 septembrie 2022 a domnului Marea Vasile, secretar general al Comunei, și având în vedere prevederea articolului 129, aliniatul 1, aliniatul 2, litera D din aliniatul 7, litera D din OUG numărul 57/2019, privind codul administrativ, în temeiul prevederilor articolului 136, aliniatul 1, articolul 139, aliniatul 1 și aliniatul 5, articolul 196, aliniatul 1, litera A, din OUG numărul 57/2019,
privind codul administrativ cu modificările și completările ulterioare, hotărăște. Articolul 1. Se aprobă organizarea evenimentului Nunta de Aur 2022 prin organizarea de masă festivă, acordarea diplomei de fidelitate și a unui premiu în valoare de 500 de lei pentru fiecare familie care a împlinit 50 de ani de căsătorie până la 31.12.2022. Acordarea acestora se face pe baza certificatului de căsătorie și a buletinului sau cărții de identitate care să ateste că cel puțin unul dintre soți are domiciliu în comuna Coțofănești. Pentru aceasta dau cuvântul domnului primar să rostească o scurtă alocuțiune. Încă o dată, bună ziua, bine ați venit, la mulți ani, fericire, bucurii, tot ce vă doriți dumneavoastră să se întâmple în vecele, în vecele dumneavoastră și a celor apropiați dumneavoastră. Astăzi e o zi specială, din mai multe puncte de vedere. E o zi specială pentru că suntem în a treia zi a nașterii Domnului Iisus Hristos. O sărbătoare dragă nouă creștinilor, românilor, așa cum este și învierea și alte sărbători. Dar cele mai, să spun, mai semnificative sunt nașterea și învierea Domnului Iisus Hristos. Am ales această zi nu întâmplător pentru că tot românul este pe lângă casă, sărbătorește învierea Domnului, este împreună la masă cu copiii, cu nepoții, cu apropiații, cu prietenii și așa mai departe. Vreau să vă spun că această idee de a acorda diplome și premii de fidelitate pentru 50 de ani de căsătorie, neîntrerupți cu aceeași consoartă, ca să fim bineînțeles, că se mai interpretează, se acordă atunci când autoritatea publică locală, în speță primăria, are posibilitatea financiară și materială. Deci nu este o lege, că mulți au înțeles că ar fi o lege. E o lege în care obligatorie primăria, autoritatea publică locală, ar trebui primarul să premieze pe cei cu 50 de ani de căsătorie. Nu, nu este o lege. E un lucru pe care, din păcate, nu putem să-l facem aproape în fiecare an, pentru că nu avem așa de mulți sărbătoriți sau așa de multe familii care să aibă 50 de ani de căsătorie și, prin urmare, facem la un anumit interval de timp, o perioadă de timp mai măricică, din păcate, spun din păcate, trebuia să o facem mai mult, din păcate spun pentru că sunt cetățeni din comună care au rămas singuri în această perioadă, când, de la ultima acordare de premii și, ca să spun așa, sunt vitregiți. Și pentru asta îmi cer iertare publică. Vreau ca, începând de anul acesta, să fac acest lucru în fiecare an. Iar lucrul ăsta cu a ne premia valorile, principiile, oamenii de vază, cetățenii noștri simpli, cu respect și bun simț, trebuie să-l facem mai des și cu mai multe ocazii. Iată, a fost acea... Am avut trei evenimente în luna decembrie. Am avut acea acordare a diplomei de cetățean de onoare, care a evenimentul având loc în această locație. Multe voci au spus că a fost bine, mulți au spus că nu au fost bine. De regulă, în tot ceea ce faci, există și contestatari, și ce există, și pro și contra. Ceea ce nu e rău. Într-o democrație autentică este foarte bine. Lucrul ăla l-am făcut și mi-l asum. Și mi-asum orice fac. Eu mi-asum fac orice fac. Nu zic că tot ce fac este bine. Perfecțiunea întruchipată nu are decât Dumnezeu. Dumnezeu poate manifesta. Nu tot ce fac este bine, dar ceea ce fac mi-asum. Și sunt responsabil pentru ceea ce fac. Am făcut pentru a liniști, dacă vreți, o instituție a comunei în care erau mari frământări. De ce să ne ascundem după deget? Era vorba de Biserica Coțofănești.
Și nu-mi pare rău pentru nimic pentru ceea ce am făcut atunci. De aceea spun că cu acordarea diplomelor de cetățean de onoare suntem corijenți, pentru că noi avem oameni de seamă, avem oameni respectabili de bază, oameni care au servit această comună, au format generații de oameni, le-au șlefuit talente, e vorba de profesori, de ingineri, de medici, de ce nu chiar de cei din justiție, și vom continua această, să spunem, nu tradiție, să spunem, acest obicei de a ne primea valorile și de a recunoaște că pentru noi avem oameni care într-adevăr și-au pus amprenta pe dezvoltarea comunei noastre. Deci urmează anul 2023 în care sperăm să pășim cu bine, cu sănătate și să facem cât mai multe evenimente frumoase și de ce nu e un lucru foarte bun să fim la un loc, să mai socializăm, să ne mai povestim, să mai vorbim unii despre alții. Eu ce să spun pentru cei cu 50 de ani de căsătorie? Și ce vreau să vă spun, că nu știu dacă anul ăsta împlini cineva 50 de ani de căsătorie, nici nu m-am uitat atât din actele dumneavoastră, vreau să vă spun că sunteți cu mult mai mulți ani de căsătorie, cu 55, cu 56, cu 60. De asta, adică cei care, vă spun încă o dată, mă repet, îmi pare rău pentru cei care între timp au plecat dintre noi și îndeplineau aceste condiții. Deci, ca să vedeți că nu a fost ceva planificat în mod deosebit. Adică am planificat acolo în mod deosebit, dar nu putem planifica an de an acest lucru. Am promis că o vom face acum. Dar până acum, pentru că v-am spus care erau condițiile. Primul rând de partea financiară și materială. Și de asta vă spun că astăzi, nu știu dacă anul ăsta împline, dar bănuiesc că avem care împline chiar anul ăsta 50 de ani de căsătorie. Inclusiv până în ziua de azi, sau până la 31 decembrie 2022. Da, am promis că vom face acest lucru. Important este să fim sănătoși, să fim optimiști, să avem pace, să avem liniște, să avem și noroc. Că mai glumesc câteodată. Și cei după Titanic au fost sănătoși. Dar n-au avut noroc și au murit, săraci. De aceea vom mai organiza astfel de evenimente plăcute dumneavoastră și comunității. Și mă bucur că ați venit în număr așa de mare. Avem și absenți care motivați. Uite, domnul Costin este în spital, Dumnezeu să-i dea sănătate. Sunt bătrâni care nu pot veni, sunt la pat. Sunt bătrâni care se deplasează mai greu. Deși noi am pus la dispoziție mijloace de transport, cei care am și am spus cei care îmi pot veni, vom trimite mașini după dumnealor. Eu mă bucur că sunt contemporan cu dumneavoastră. În același timp, mă bucur că nu sunt contemporan mai vechi cu dumneavoastră, pentru că ați prins vremuri mai grele, dacă e să le numim așa, dar mai liniștite. Cu mai multă liniște, cu mai puțină grijă față de ziua de mâine, cu mai puțin stres, cu mai puține, îndatoriri, dacă vreți. Acum, ce să vă spun? Sunt de toate. Nu prea sunt bani. Ne paște criză după criză. Vine criza sanitară, vine criza economică, vine criza politică, vine criza pe apărare. Și așa mai departe. Am trecut și peste pandemii și peste lucruri care nu sunt plăcute de a fi trecute. Dar mă bucur că vă văd sănătoși, că văd că vă mișcați, că sunteți activi și mă bucur în același timp că printre cei cu 60-50 de ani de căsătorie am și trei foști consilieri. Domnul profesor Apostol Mihai, domnul Nicu Matei, domnul Nicolae Matei, domnul Lugă Vasile și sper că n-am omis pe nimeni. Cred că nu. Așa, mă bucur că ați venit cu nepoții și cu apropiații dumneavoastră, cu copiii dumneavoastră. E un lucru plăcut. E un lucru plăcut, e un lucru care stă în firea românului de a fi la un loc atunci când este sărbătoare. Și sărbătoarele astea
reprezentative pentru Ortodoxia Română, nașterea și învierea, o repet încă o dată, sunt deosebite sărbători, deosebite în viața creștinității, ca să zic așa. Nu o să vă țin foarte mult, eu am să vă rog ca din cei care doresc să spună câteva cuvinte, câteva amintiri. Știu eu, domn consilier, fost consilier, o să, nu vreau să vă mergeți până pe scenă aici, am vrut ca să fiu văzut mai bine și de cei din spate, o să vă aducem microfonul și o să spuneți câteva cuvinte, iar ca să fiu mai coerent cu mesajul meu către dumneavoastră, să nu-l amestec. Dragii noștri, sincere felicitări cu prilejul aniversării Nunții de Aur. Ați dus cu brio iubirea voastră prin timp, provocări și rutină, iar astăzi sunteți aici și vă bucurați de reușitele voastre. Vă dorim tot binele din lume, an plin de bucurie, de iubire, armonie și împăcare. Fie ca viața să vă surprindă frumos zilnic, iar cei dragi să vă fie alături necondiționat. Exact acum 50 de ani, 50 de ani plus. În urmă, v-ați unit soarta și v-ați jurat loialitate și iubire veșnică. Căsnicia, iubirea voastră, a fost testată în timp și ați trecut cu brio peste provocări și momente neplăcute. Iar acum a rămas să savurați victoriile voastre răsunătoare. Fie ca relația dumneavoastră să fie un etalon pentru copiii și nepoții voștri și să inspire pentru alegeri frumoase și să trăiască cu aceleași principii și valori. Puțin sunt cei care au parte de acest jubileu în viața lor, iar voi sunteți unii din cei norocoși. Ceea ce spunem noi de noroc. Ce aniversare frumoasă aveți astăzi! Toată admirația noastră vă aparține. Vă doresc să aveți parte, încă de minim tot atâția ani împreună, de bucurie, zile senine și evenimente frumoase, dragi sufletului. Fiți mereu tineri în suflet și păstrați această iubire pentru totdeauna. La mulți ani! Țin să închei prin a vă preciza că vă bucurați de tot respectul și de admirația mea personală. Pentru mine reprezentați ceea ce am spus înainte, un etalon, un model de moralitate, de civism, de bună educație, de bun simț, tot ceea ce era mai frumos din principiile și valorile neamului românesc strămoșesc. Mă bucur și că am onoarea să vă reprezint. Să fiu primarul Comunii Coțofănești, să fiu alesul dumneavoastră, fapt pentru care vă mulțumesc și pentru care vă sunt dator. Și mă sunt obligat și totodată, încă o dată, onorat și totdeauna am căutat ca în decursul mandatelor mele să fac să vă fie viața mai ușoară. Să aduc modernismul de la oraș la sat. Să avem apă, să avem asfalt, să avem iluminat, să avem și canalizare și vom avea și să avem și gaze. Și vom avea în 2023, dacă lucrurile merg bine, și să aveți liniște. Liniște la care eu sunt corigent. N-am putut să vă asigur, pentru că nu eu sunt cel care dețin pârghiile de a vă asigura o liniște, dacă vreți, fizică a dumneavoastră, pentru că altele sunt motivele, nu intru la mânt de acum. Totdeauna e blama primarul, dar să știți că primarul are alte atribuțiuni, ceea ce vă spuneam, să aducă apă, asfalt, canalizare, iluminat, școli, cămine, grădinițe, teren sport și așa mai departe. Cu hoții ar trebui să o ocupe altcineva. Din păcate nu prea o fac. Știți foarte bine că am avut aici adunări în această sală, în această locație. Asta nu înseamnă că eu nu m-am implicat atât cât au dus competențele și atributul de primar sau atribuțiunile de primar.
Sper ca în continuare să, să vă asigurăm liniștea atât cât putem noi să o asigurăm și să aveți ani fericiți, să aveți bătrâneți fericite și să aveți pe lângă dumneavoastră copiii, nepoții, rudele, prietenii și așa mai departe. Închei încă o dată, să vă spun la mulți ani, bucurii, fericire, vine nou an 2023, să intrăm cu optimism, cu speranță, cu gândire pozitivă și cu siguranță atunci când omul este cu gândire pozitivă, când are optimism, când crede în Dumnezeu, în primul rând să creadă în Dumnezeu, poate să învingă toate greutățile. Și cu siguranță așa va fi. Doamne ajută și la mulți ani. Mulțumesc! Și acum, dacă cineva vrea să spună câteva cuvinte, eu o să... Uite, domnul apostol chiar îți rog să spună câteva cuvinte. Bună ziua! Vreau să vă mulțumesc pentru m-au oprit emoțiile din vârful capului și până în picioare. Moment unic, deosebit, pe care îl trăiesc în aceste clipe, în aceste momente. Mă uit în dreapta, mă uit în stânga, dar pe mulți nu-i mai cunosc și nu mai îi recunosc. Sunt om în vârstă, sunt bătrân, dar să ne gândim acolo că ființa umană, din punct de vedere genetic, trebuie să trăiască peste 120 de ani. Am să iau de bază cuvântul domnului primar și a spus așa, dragii mei, să dea Dumnezeu să trăiți încă pe atât. Să dea Dumnezeu, domnule primar, dar ca să trăiesc încă pe atât, înseamnă că eu trebuie să ajung la peste 140 de ani. Și bine ați zis, pentru că sunt pe terra, pe pământ, oameni care au trecut de 140 de ani. Sunt oameni pe pământ care au trecut de 140 de ani. Noi, eu, sunt Hodoroc și mai așa, am trăit și am trăit mai bine față de copiii mei. La 80 de ani, deci acum 6 ani, am făcut o masă festivă, așa cum o face fiecare cetățean din comuna Coțofănești, cu cei apropiați, cu băieții, cu nepoții, cu nororile, s-a adunat acum 9. Fac o Sfântă Cruce, înainte de masă, mulțumesc lui Dumnezeu că m-a ținut până la 80 de ani, așa, și datorită celor care mă înconjoară și copiilor. Cum îi creștem, așa îi avem, deci trebuie să facem educații. Și am spus așa, băi, tată, să dea Dumnezeu sănătate, să vă dea vouă sănătate. Iar eu mulțumesc lui Dumnezeu că m-au ținut, că m-au ținut până acum. Dar Elu și Radu, băieții mei, s-au răsus și spun, hei, tăticule, mai ai din trăită, mult și bine. Băi, să dea Dumnezeu. Să dea Dumnezeu. După 10 minute, domnul Sfântă, nu s-ar face. După 10 minute, ieși eu, mă rog, mă scol de la masă și... și... Sunt dar mă dor picioare, eu nu că mă făceam, dar mă dor, să am zis, bă, dar el și Radu s-a zis, dar ne dor pe noi, tăticul. Dar eu dincolo, băi, norocul vostru, eu la 80 de ani și spuneți că mai ai de trăit, tăticul, și voi vă chinuiți și vă uitați după acum. Trag concluzia, domnilor, nu-i greu pentru noi hodoroci. Pentru copiii noștri, da. Pentru nepoții noștri. Ei săraci sunt stresați. Pâinea noastră era asigurată. La o palmă de loc, complexul industrial Borsesonești, 35.000 de oameni mâncau pâine de acolo și au pensionat. Perfect. Și iau că au intrat la rafinărie, la complex, domne, munceai, ieșai la pensie.
la copiii ăștia ai noștri, care ne-au părăsit și au plecat în lume. De ce? Oare? De bine? Nu de bine. Mulțumesc domnului primar, consilierilor, pentru această hotărâre care au luat-o, să adune aceste cupluri care mai suntem. Eu am împlinit 57 de ani, 58 de ani de când m-am căsătorit. Mulțumesc lui Dumnezeu, dragii mei! Și mă uit în dreapta și stânga, sunt mulți. Și mulți care ne-au părăsit. Mulți care au plecat. Dar între noi a fost înțelegerea deplină, domnilor. Și între noastră, nu-i așa? Da. Și cel mai frumos moment când ai și descendenți copii. Unii nu pot, sunt invertiți. Dar să știți, pe lumea aceasta degeaba trăiește ființa umană dacă nu are un copil, dacă nu are doi copii. Și încă o dată, accent pe el, dar depinde cum îi creștem, pentru că mulți, să știți, se droghează, pleacă săraci. Și de asta contează mult educația pe care le dăm noi. Dragii mei, eu vă mulțumesc din suflet. Și momente de genul acesta să se mai organizeze, nu în fiecare an, dar măcar o dată, la 2, la 3, la 4, la 5 ani. Vă mulțumesc și să mă iertați și să fiu scuzat dacă am greșit cu ceva. Mă uit în dreapta, stânga. Văd și foști elevii mei foarte buni, minuni, soția învățătoare a fost. Și am muncit. Și au urmat copii excepționali. Și domnule primar, domnilor consilieri, să aveți grijă de copiii aceștia, de școală, pentru că, să știți, nu învinovățim pe nimeni. Mulți au plecat, alții au venit. Noi trebuie să ne înțelegem ca oamenii în Coțofărești. Coțofărești a fost și este o localitate excepțională, domnule. Excepțională. Și de asta, ca vecini, ca oameni, ca trebuie să ne înțelegem, să nu mai fie acea denigrare, acea ură între oameni. Vă mulțumesc și Dumnezeu a avut grijă de noi, ne-a ținut și ziua de astăzi care la un capăt, la altul, ne-a curcubeul care era deasupra noastră. Vă mulțumesc și sănătate și un an cumplinit, fără războaie, fără pandemie și să mulțumim lui Dumnezeu că ne-a dat ploaie. La mulți ani! Dacă vrea cineva să mai spună vreun cuvințel, Da, mărăzuță, stai aici. Acum o să spun ceva și ca să mai destinem atmosfera. Nu că ar fi fost prea închistată, dar vă spun un măguleț. Sărbătoresc 50 de ani de căsătorie un cuplu. Și la urmă, după ce a cântat la Vulțan, după ce au plecat invitații, soția ce bă, bărbat de-a lăsat, mă, și tu îmi place în dormitor. Și a luat-o și aia, și la un moment dat, să pot din nou. Și a zis, dar ce faci, dragă, nu mai poți? Nu, dragă, că am uitat de ce mergem noi în dormitor. Dacă cineva mai dorește să mai spună câteva cuvinte, dacă nu, eu o să trec la partea cea mai importantă a evenimentului și ca să nu se supere nimeni, o să vă invit, dar ținând cont că suntem cam înghesuiți, cam comprimați așa pe metru pătrat,
Eu zic după mine că o să ne deplasăm noi la dumneavoastră. O să-i dau domnului președinte sau fete de la procesul verbal să strige, iar noi vom veni cu cadou către dumneavoastră. Cred că e mai bine așa, zic eu. Și atunci o să rog pe domnul viceprimar să vină cu florile, cu florile, cu șampania, șampania, încă un băiat cu șampania. Așa, și o să vin cu o coșuriță aici și o să puneți dumneavoastră ceva și o să vă dau ceva. Nu puneți nimic, vă dau eu ceva. Da, vă mulțumesc. Da, cine vrea să... cine are? Da, da, deputat. Da. Andrei Petre. Acolo sunteți? Da, să nu uiți. Familia Andronaci Fiori. Familia Postu Mihai și Mar-
Thank you.
Băi, ia-l. Tu nu meriți așa ceva. Hai să trăim. Familia Văsioi, Ion Văsioi și Elena. Bravo bunica, bravo! Nu mai cred că nu deranjez până acolo, vă pup după aia. O plin sănătate, bucurii, fericire, băi, nu ești cu capan. Dăm după aia, vă știg la urmă. Cine mai ești? Vă știg și Hagiu. La Hagiu vreau să mergi. Mai aveți pe cineva? Mergeți la teamă. Gata? Da. Ce nu știuneți dumneavoastră nu te destituc eu? Da, hai să... Da. Vreau să vă uitați încă o dată pe tipul nostru făcut vreo încurcătură. Că au mai fost care au lipsit să nu primiți diploma al cuiva. A să fie anul. Ne-a dat două. Poftim? Ne-a dat două plicuri. Bravo! Deci să vă uitați pe diplome, dacă e în regulă, evident. Și acum o să desfacem, noi am lăsat și o șampanie pe masă, pe care vreau ca bărbații consilieri să meargă la câte o masă, desfacă șampania, să cântăm la mulți ani. Încă o dată, să vă puneți în pahare, să dăm noroc, să mâncați o prăjitură, o alună, un pahar de vin, o cafea, dacă vreți. Avem și un pahar de vin fier, avem tot ce trebuiește. Și să mai rămân la discuție, să o rugăm pe invitata noastră specială, DJ Lili, să ne facă un scurt program artistic, căruia îi mulțumim anticipat. Deci, domnilor consilieri, intrați-vă în trin, desfaceți șampanie. Hai! Hai, copiii, dați-vă pe lângă părinți, pe acolo, cum aveți loc. Aștept să deschideți șampanie. Hai să deschidem șampanie. Da, băieții aia n-au nimic acolo, domnul Vic. Deci, buciți-le că n-au nimic. Nici prăjituri, numai apă, nu era. Și acolo, da. Hai, părinte, stați să bem un par de șampanie. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani.
întâlnire și vreau să mulțumesc foarte mult domnului primar pentru invitația făcută. Mă simt onorată să mă aflu în fața dumneavoastră la acest eveniment plin de o încărcătură emoțională. Este un eveniment special și vă doresc din tot sufletul să fiți sănătoși, să vă bucurați și de anii care vin, să îi petreceți alături de cei dragi. Multă sănătate, sărbători fericite și eu o să vă cânt câteva piese de dragoste, pentru că așa este potrivit la acest eveniment special. La mulți ani! Această melodie se numește Miedori. Yeah.
la foc și mereu și bine. Cine te-a iubit, cine te-a iubit, cine te-a iubit ca mine, cine în lume te-a iubit. Cine te-a iubit, cine te-a iubit, cine te-a iubit ca mine, de la început până la sfârșit. Cine te-a iubit, cine te-a iubit, cine te-a iubit ca mine, cine în lume te-a iubit. Viața este foarte frumoasă și trebuie să ne bucurăm. Yeah.
tuturor, vă doresc la mulți ani, sărbători frumoase, iar anul 2023 să fie așa cum e doresc dumneavoastră. Vă mulțumesc!